Salutare tuturor! Astăzi la birou îl avem pe Alexandru împreună cu iubita lui Izabela. Ea stă aici și îl susține. O să vorbim și despre chestia asta. Alexandru a venit din Spania, au venit din vacanță și au zis, de ce nu? Să vizităm birou. De foarte mult timp îmi doresc să ajung aici și acum am reușit să-l întâlnesc pe George, să întâlnesc o parte din echipă pentru că astăzi nu e toată lumea, dar nu e nicio problemă, o să revin, o să mă întâlnesc cu toată lumea, garantat. Și cu Marius, care... Marius care mi-a fost mentor și mi-e mentor și acum, de la dânsul am învățat foarte multe, bine, foarte multe în comparativ cu George, că am învățat mult mai multe de la el, dar El e în vacanță, Marius, ca să înțelegeți, e plecat, dar Marius se întoarce săptămâna viitoare și te așteptăm din nou să ne mai faci și încă o vizită dacă e posibil și Marius s-ar bucura foarte mult să te cunoască. Bun, ne apucasem să discutăm aici câte ceva și mi se părea foarte interesant și am zis, Alexandru, dacă vrea să filmăm puțin, de ce nu, poate și voi vă aflați în anumite situații de genul ăsta și poate vă ajutăm cu un sfat. Alexandru vă ajută cu un sfat pentru că are o experiență destul de mare. Chiar dacă este tânăr, are o mentalitate foarte bună, iar din câte știm în trading nu e vorba atât de mult despre grafice, cât e vorba despre mindset, despre mentalitate, despre modul cum gândești, cum abordezi lucrurile. Acolo foarte mult se plafonează. Poți să ai o strategie care chiar și 100% profiți aduc. Deci nu contează. În momentul în care tu nu știi să gestionezi tranzacțiile, indiferent cât de bună e strategia, tu poți să o clachezi pe baza mentalității proaste pe care mulți și-o dezvoltă prin diferite schemări din ăștia de pe net sau de la tot felul de persoane care se dau a tot știitoare, dar habar nu au nimic despre domeniu. Exact, adică cum îi spuneam, vorbeam cu Alexandru acum și despre strategia mea automatizată pe care toți din program au șansa să o folosească. Cum, dacă money managementul nu este unul adecvat, poți să pierzi bani. Chiar dacă noi la final de lună ieșim pe profit, chiar dacă intrăm într-un strike negativ, din cauza faptului că tu te duci all-in, din cauza impulsivității, ale comiei, că vezi că e win, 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 win în fiecare zi, automat că cineva te împinge de la spate, hai să mărim riscul, hai că se poate mai mult și se poate mai mult și uite așa poți să intri într-un strike negativ exact atunci când ai mărit tu riscul și să-ți pierzi contul. Noi reușim, recuperăm pierderea, intrăm pe profit și mergem înainte, iar tu, pentru că ai avut un risc foarte, foarte mare, neadecvat, ți-ai pierdut contul de trading și dacă nu mai ai cont de trading, Mai faci bani? poți să fii tu cât de bun ai fi ca și trader. Aici banii fac bani. Dacă nu mai ai bani, Nu mai faci bani. tu mai faci Așa bani. funcționează. Uite, eu am o regulă care îmi place să zic așa, nu pierde banii. Înțelegi? Chiar dacă tradingul este și despre a pierde bani, da? Nu îți pierde banii. Dacă ți-ai pierdut banii ca și trader, ești terminat. Nu mai ai cu ce să mai faci trading. Poți să fii tu cât de bun ai fi. Dacă n-ai bani, nu faci bani. Așa că e ok să pierzi în trading, dar nu îți pierde contul de trading. Dacă ți-ai pierdut contul de trading, pentru tine s-a terminat. Mă rog, s-a terminat. O iei iar de la cap. Dar Iar pune alt bani, iar te împinge de la alte spate. investiții, din nou alte challenge-uri poate sau Alt timp așteptat, alte frustrări. Sunt foarte multe lucruri de genul ăsta, așa că cel mai bine eviți să-ți pierzi banii, ceea ce înseamnă contul de trading în totalitate. Alexandru, spune-ne puțin despre experiența ta ca și trader. Cum ai început? Noi avem și un interviu pe canalul de YouTube, deci puteți să mergeți să-l urmăriți și pe acela, când cred că de acum vreo 3 luni, 4 luni? 3-4 luni. Da. 3-4 luni de zile am făcut interviul cu Alexandru. Da, legat de experiența mea din trading, am o experiență destul de mare, să zic, am 4 ani de zile de când tranzacționez, acum merg pe al 5-lea an. Am avut și buni și rele, dar să zic că din cauza mentalității uneori am clacat-o și am pierdut conturi
când totul mergea foarte bine, adică lucrurile mergeau, dar eu am pierdut, pentru că nu mi-am dat seama, nu am înțeles exact mentalitatea de trader pe care toți trebuie să o folosim și trebuie să gestionăm riscurile și trebuie să înțelegem că orice strategie mai pierde, câștigă, așa mai departe, adică trebuie să înțelegem lucrurile astea, pentru că dacă greșiți, la fel cum am greșit și eu. Vă dau un exemplu, am avut un Poate poți să ne spui exact povestea de mă apucasem, Exact. că așa am început și am zis, hai să și filmăm, se apucase Alexandru să spună cu un cont pe care l-a pierdut. Alex, poate poți să mai spui încă o dată povestea asta, pentru că e mind-blowing, pentru că asta este efectiv realitatea. E foarte greu să te ții de o singură strategie, e foarte greu. Mai ales când ai posibilități nelimitate să creezi strategii și așa mai departe. Deci legat de contul meu de trading, am avut o strategie care funcționa foarte bine, îmi dădea un randament de 67%, 68%, Cu risc reward de 1 la 1. cu risc reward de 1 la 1, deci e destul de bine, cred eu, e foarte Exact. bine. Și tranzacționam. Și la început de an, în ianuarie-februarie, am început să pierd. Ceva normal se întâmplă, știam, aveam statistica și îmi spunea că la început de an de obicei sunt cel mai multe pierderi și trebuie să am grijă un pic la asta. Dar am zis că am început să tranzacționez, am văzut că își pierduse un pic din valoare strategia și m-am gândit, dar de ce să nu fac alta? Poate reușesc să-mi fac alta mai bună, una care funcționează în toate lunile anului. Am început să construiesc strategia, am construit-o, strategia mergea foarte bine, pe statistică mi arăta, aveam o statistică foarte bună, aveam un 78% rată de câștig pe o strategie pe aur, cu un risk reward de 1 la 0,5. Foarte bună strategie, am zis că hai să o folosesc. Și am început să folosesc strategia. Eu pierdusem ceva de pe prima strategie. Am băgat a doua strategie și să vezi, fix în momentul ăla am intrat într-o perioadă de drawdown, într-o perioadă de pierdere, am avut cred că 3-4 pierderi consecutive și asta mi-a ars contul. Mi-a ars contul, dar strategia veche își revenise când strategia nouă pierdea, strategia veche câștiga. Dar eu n-am dat importanță la lucrurile astea pentru că am zis că poate găsești ceva mai bun, o strategie mai bună, ceva care să aducă mult mai mult profit. Aici vine vorba și un pic de lăcomie. Pentru E normal, e foarte normal, înțelegi? Astea sunt emoțiile cu care noi ne luptăm. Deci astea sunt emoțiile, de asta foarte mulți oameni pierd bani în trading. Vezi, spui exemplu și al lui Alexandru, da? Și sunt atât de multe exemple. Eu personal am trecut și eu pe acolo de nenumărate ori până m-am ars până am zis, băi, gata, nu mai ajunge. E foarte ușor să cazi în patima asta de a vrea mai mult, a vrea mai bine, mai ales că acumulezi atât de multe cunoștințe și păi pot să fiu și mai bun, pot să fiu și mai bun. Da, dar ideea principală e că indiferent cât de bine vrei tu să ajungi, tot acolo, tot în același punct ajungi. Indiferent cât încerci, că faci o strategie mai bună, care crezi tu că e mai bună, dar poate să fie mai proastă pentru că o faci. Ori te grăbești, de multe ori se întâmplă, când vezi că strategia veche nu mai funcționează, de multe ori ce facem? Noi ne grăbim să facem o altă strategie și nu mai suntem atât de atenți cum am fost la prima strategie. Adică eu prima strategie am construit-o în 3 luni de zile, a doua strategie am construit-o într-o lună de zile, adică e o diferență. Da? E o diferență. Și în alea 3 luni de zile când am construit prima strategie, am fost 100% acolo. M-am uitat, am încercat să caut condiții noi care să-mi aduc profit mult mai ok, riscul, toate. Da, să minimalizez un pic riscul. Am zis că tot trebuie să fac ceva, să fac din ce în ce mai bună. Prima dată îmi dăduse un randament de 61%, un risc reward tot de 1 la 1, după care am început să mai lucrez un pic cu ea. Am găsit mai multe variante, una care îi scădeam un pic risk reward-ul de la 1 la 1 la 1 la 0,7, na. Dar tot la 1 la 1 am rămas. Strategia a început să meargă din ce în ce mai bine, că am găsit diferite condiții care îmi făceau strategia să funcționeze mult mai bine. Și totuși prima mea strategie funcționează și acum. De atunci de când am făcut-o până în prezent, au funcționat, chiar au început să-i crească profitabilitatea la strategii, dar nu am dat importanță pentru că am zis că hai să încercăm să facem ceva nou. Când vine o perioadă de pierderi, gata, tu vrei ceva mai bun. Dar mai bun de multe ori nu există, adică trebuie să lucrăm deja cu ceea ce avem. Pentru că strategia mea era foarte bună și eu m-am frustrat un pic când am văzut că am venit o perioadă de pierderi și hai să o schimbăm, hai să facem ceva mai bine de atât. Da, asta e pur și simplu, îți vine să faci chestia asta. Îi spuneam și lui Alexandru că eu am strategia pe Dow Jones pe care o folosesc, că o folosesc de aproape 5 ani de zile și e la fel. De nu știu câte ori n-am vrut, să mai schimb puțin, să mă mai uit un pic, dar de fiecare dată îmi stai un pic, gândește-te înainte de câte ori ai dat fel cu schimbatul ăsta și cu toate astea. Nu mai vorbesc, până și mentorii din programul de la George, dar
uite, nu vrei să facem strategia asta și mai bună, să mai găsim niște condiții, să mai lasă așa că face bani, știi, facem alta dacă ești, tranzacționăm pe alte conturi, dar asta o lăsăm să meargă. E foarte greu și ca să înțeleagă toată lumea ce spunea Alexandru, să fie foarte clar, ai o strategie, cum el a avut o strategie foarte bună, a intrat într-o perioadă de drawdown și automat primul lucru care îți vine în minte să știi e păi da, nu pot eu să fac o strategie și mai bună, că acum sunt mai deștept, am mai multe informații, am mai asta, știu mai multe, fac una și mai bună. Și ce se întâmplă? Atunci încep greșelile. Schimbi strategia, cum a spus el, nu mai ești atât de focusat ca la prima strategie pe care o creezi sau... Adică zici, hai repede să fac să recuperez, că contul ăla așteaptă acolo, să iese din drawdown, să faci iar bani, nu? Nu, și uite așa, faci greșeli, nu mai ești focusat, tranzacționezi cu o strategie în care n-ai 100% încredere și nu-ți garantează nimeni, tu ai statistica strategiei, dar nu-ți garantează absolut nimeni că tu vei intra, că nu vei intra poate și cu aia într-un strike negativ din prima lună. N-ai de unde să știi, asta e vorba de noroc și ghinion acolo, știi? De asta ține o strategie, treci cu ea prin drawdown, revino-ți cu ea și continuă. Vrei altă strategie? Pune pe alt cont. Asta e cel mai simplu de făcut. Iar încă o chestie care îi spuneam lui Alexandru și poate și vouă să vă folosească, ceva care pe mine m-a ajutat foarte, foarte mult la început în cariera mea de trader, ca să-mi construiesc capitalul. Îți faci o strategie, strategia e gata și ca să elimini cât mai mult șansa de a intra cu strategia aia și a veni un strike negativ, că din nou, tu știi că ai atâtea pierderi într-un an de zile. Gen, exemplu, probabilitatea ca să iei atâtea pierderi într-un an e atât. Da? Dar noi știm chestia asta, dar noi nu avem de unde să știm când vor veni pierderile alea. Că vin mâine, că vin săptămâna asta, că vin peste 3 luni, că vin peste... Nu ai de unde să știi exact când vine aia. Dar ca să elimini în totalitate șansa de a intra cu strategia aia pe un cont funded, challenge, real și mai departe, exact în strike-ul negativ, cel mai bine e să urmărești strategia fără să faci trading cu ea sau să o pui să tranzacționezi cu vorba de câțiva dolari poate risc, ca să poți să ții tu evidența, până strategia intră într-un strike negativ. În momentul când strategia a intrat într-un strike negativ, aștepți să treacă strike-ul negativ și doar după asta tu începi să folosești pe conturi cu bani. Că vorbim de challenge, de instant funding, funded accounts, conturi reale. Pentru că pur și simplu acum probabilitatea ca tu să mai intri într-un alt strike negativ este destul de mică. Nu este zero, dar este destul de mică. Adică îți dă șansa să intri într-un strike pozitiv, care te ajută mental, te ajută că poți să faci bani pe cont și dacă vine un strike negativ, nu mai pierzi de la tine din buzunar, pur și simplu se duce contul în drawdown, dar din profit, ai foarte, foarte multe avantaje. Cum s-ar zice în românește, încep cu dreptul. E cea mai simplă cale de a începe cu dreptul după ce ți-ai făcut o strategie. Nu tranzacționezi cu ea până nu intră într-un strike negativ. La mine e o lege asta în momentul de față. Nu există să tranzacționezi cu o strategie nouă până nu a intrat într-un strike negativ. Așa știu sigur că mi-am crescut imediat șansele ca să intru direct într-un strike pozitiv. Revenim la ce ziceam înainte, nu-ți pierde banii. Da, corect. Nu-ți pierde banii. Nu-ți pierde banii. Dacă ți-ai pierdut contul de trading, degeaba îți mai revii tu. Că dacă nu mai ai cont de trading, nu mai ai cum. Degeaba reveni strategia și începi să funcționezi din ce în ce mai bine dacă tu nu mai ai cont. Nu mai ai cont, nu mai faci bani, nu tranzacționezi. Că mai e. Atât de simplu. Foarte simplu. Atât de simplu. Ce se întâmplă de aici? De aici poți să iei o pauză, pentru că e ca un domino emoțional. De aici se întâmplă, iei o pauză, că poate nu mai ai bani să pui imediat în contul de trading sau să-ți cumperi un challenge. Iei o pauză, strângi bani din nou pentru cont personal, pentru challenge, pentru instant fund și așa mai departe. Strategia în momentul ăsta, când tu ai pauza asta poate de o lună, două până strângi iar bani, e win și luna asta, win și luna aia și așa mai departe. Și ce se întâmplă?
ai făcut rost de bani într-un final. Te duci și îți cumperi un cont de challenge sau îi pui pe un cont real. Și zici, gata, de mâine încep să fac bani. Pui strategia aia și ghiși ce? Strategia aia poate să intre din nou într-un strike negativ. Corect. Și toate astea pentru că nu am așteptat. Exact. Lasă-i să treacă. Exact. După aia, când știi că o trecut, te uiți pe statistică, vezi cam câte ar trebui să ai consecutivi. Dar un pic, nu-i mare lucru. Doar te-ai uitat, ai văzut, ai înțeles, până a trecut strike-ul negativ, începi din nou să tranzacționezi și totul poate să fie bine și poți să începi din nou cu dreptul, să nu începi cu stângul, să nu să ai probleme, să pierzi bani. Exact, pentru că altfel, efectiv, riști să intri în roller coaster-ul ăsta, ca la domino se întâmplă, totul pică în jurul tău. Cum am spus, ai luat pauză, ai făcut rost de bani, ai început să tranzacționezi, poate 2-3 săptămâni, după aia vine iar strike negativ. Și devine strategia? Nu, poate strategia, da, e extraordinară. Dar din cauza faptului că timingul a fost foarte, foarte prost, tu nu ai avut răbdare, n-ai avut un risk management foarte bun, ți-ai pierdut contul de trading, nu ai de unde să știi asta. Asta e foarte important în domeniul ăsta, să nu fii lacom, să fii răbdător și să ai un money management nu bun. Ce foarte bun. Extraordinar de bun. Pentru că altfel riști să continui să pierzi, chiar dacă tu ai un sistem foarte bun sau ești un trader bun, poate foarte mulți dintre voi sunteți niște trader excepționali și aveți strategii de trading foarte bune. Dar cu toate astea pierdeți bani. Dacă vă întreb acum câți bani ați făcut, sunteți pe gaură. Și nu e vorba că nu sunteți buni, că strategiile voastre nu sunt bune. Ci pur și simplu money managementul vostru nu a fost deloc corespunzător. Și uite, din cauza asta, în loc să fi făcut poate până acum câteva zeci de mii, încă sunteți în pierdere, încă sunteți cu moralul la pământ și așa mai departe. Și încă pierdeți bani. Deci e foarte important. Ai trăit-o și tu pe pielea ta, nu? Da? Dar atunci înțelegi, până nu trăiești de câteva ori pe pielea ta, e greu. Ori de câte ori ți-ar spune cineva, poate și voi acum ziceți, da, mă, bine, da, sigur. Așteptați și dați voi cu capul de sus și după o să-mi dați dreptate, da? Dar să vă aduceți aminte de chestia asta, că fără money management nu ai cum să... Nimic nu funcționează. N-ai cum să reziști în domeniul ăsta. Iar dacă sunteți printre noi, oameni care visează să facă dintr-o $1.000 100.000, dacă se poate, într-o lună, că așa a văzut pe X și pe Y. Deja vorbim de filme, adică... Da? Să știți că lucrurile astea se întâmplă. Teoretic e posibil să faci 1 miliard într-o zi. Practic, din cauza genul ăsta de oameni și de promovări, industria asta are un număr atât de mare de oameni care își pierd banii. Pentru că uitați-vă cât de greu e și când încerci din răsputeri să fii consistent și să ai un risk management bun. Dar tu când te duci pe un cont de 1000, ești numai rachet. 50%, hai că să fac bani. Ai luat un strike, că nici n-a pus să iei un strike negativ. Da, nu, n-a pus. Dacă ai intrat o dată cu 50%, ai 2 tranzacții, maxim 2, că nu le prinzi nici pe alea. Exact, uite, am început să fac, am făcut, ai văzut pe contul ăla de 10.000, am postat și pe TikTok, contul ăsta, 790 și e un cont de 10.000, adică nu... Și îmi dă cineva mesaj pe un comentariu pe TikTok că eu nu știu să fac trading, că el a făcut, nu știu, 500 cu 1000 sau ceva în genul ăsta, știi? Dar și eu puteam să fac banii ăștia. Tu știi cum funcționează automatizarea strategiei și că pot să folosesc pe un cont de 1000, puteam să fac 1000. Puteam să fac 1000, dar dacă e într-un strike negativ, am bubuit contul. Care era... Nu știu, cum era să vin eu în fața voastră și să vă zic, uite, am pus $1.000 pe contul ăsta. Am bubuit contul. Și am făcut 800 și voi să faceți și voi chestia asta, dar eu după vă arăt că într-un strike negativ mi-am bubuit tot contul. Da? Deci,
nu, nu-mi place să promovez absolut deloc chestia asta. Vedeți și voi tot ce vă arăt, și Alexandru din interior, că încerc să explic oamenilor să nu piardă bani. E foarte important lucrul ăsta. Nu pierde bani. La fel și challenge-ul ăsta cu contul ăsta de 10.000, cu riscul care, dacă intru în drawdown, riscul e de, drawdown e de 16%. Atât e calculat într-un strike negativ. Alexandru știe exact despre ce vorbesc, poate pentru foarte mulți dintre voi că nu tranzacționați cu statistici și probabilități, nu înțelegeți atât de bine chestia asta, dar el știe exact la ce mă refer. Noi știm cât e max drawdown-ul, la ce să ne așteptăm și așa putem să ne calculăm perfect riscul. 16% drawdown, max drawdown ca și day trader, ești super safe, adică ca eu să-mi pierd contul ar trebui să încasez câte? 5 drawdown-uri, max drawdown-uri, unul după altul. Teoretic e posibil, practic foarte, foarte puțin probabil să se întâmple chestia asta, dar dacă riscam mult mai mult, automat făceam mai mulți bani, dar șansele să pierd contul într-un max drawdown erau foarte mari. Da? Am vorbit despre trading și chiar vorbeam cu Alexandru și cu Izabela, întrebam pe Alexandru ce părere are iubita lui, că el face trading, pentru că știu, și eu am trecut pe acolo, da? E greu pentru soție, prietenă, logodnică, părinți chiar, dar să rămâne la chestia asta de iubită, prietenă, logodnică, soție, e foarte greu să avem susținerea lor. Și mi-a fost greu, nu condamn pe soția mea că n-a fost atât de îngăduitoare, să zic așa, era normal, gândiți-vă puțin. Îl vezi pe soțul tău că pierde bani și el îți zice nu, că fac. Din ochii lor, să știți că noi părem poate de foarte multe ori ca și gambleri. Gândește-te că mergi și zici, am pierdut contul ăsta, am pierdut banii ăștia, dar nu că acum fac. E bine și te duci și pierzi și pe aia. Și te duci și pierzi și pe alții. De cel mai multe ori este nevoie de susținere aici. E foarte multă nevoie. Pentru că în momentul în care începi să pierzi sau chiar și când lucrezi în trading, nu e un domeniu chiar atât de ușor. Adică toată lumea știe că nu e un domeniu ușor deloc. Dacă era un domeniu ușor, da, toată lumea... Ai foarte mult de muncă. De obicei pe partea psihologică, tu acolo trebuie să muncești cel mai mult. Ca să înveți să gestionezi emoțiile, să înveți să știi să controlezi tot în momentul în care tranzacționezi. Și aici poate să intervine el. Orice presiune suplimentară pe chestia asta te poate ruina, efectiv. Să știți că și ăsta este unul din motivele între care atât de mulți oameni pierd în acest domeniu. Tu, din câte am înțeles, Alexandru, nu ai problema asta și se vede chestia asta, te ajută foarte, foarte mult, să știți. Chestia asta ajută foarte mult, adică gândește-te când intri într-un drawdown sau ai pierdut un cont sau ai niște frustrări acolo și vine soția și zice, ți-am spus eu să nu mai faci, iar bagi bani, nu ți-a ajuns. Vorbesc foarte serios, adică eu am trecut pe acolo, știu ce înseamnă, da? Din nou, nu mă învinovățesc pe soția mea și mai departe, că nu m-a susținut de la început și nici voi să nu vă învinuiți soțul, soția, părinții. E normal, așa se vede din exterior. Din exterior, când nu faci bani în domeniul ăsta, te cataloghează ca și gambler. Mai citește un pic pe acolo și vede că oamenii pierd și alea zice, nu merge. Da? Dacă faci bani, lucrurile se schimbă, da? Deci nu vă învinovățiți soții, soțiile, iubitele, iubiții, părinții că nu vă susțin la început. Așa se vede din exterior, că parcă suntem gambleri, da? Dar vă spun, dacă aveți susținerea lor, uite cum Alexandru o are din partea iubitei lui, e un ajutor fenomenal. Pentru că atunci când e jos, dacă mai vine și ea și mai zice, ți-am zis eu, mai bag un pic cuțitul. Pe mine m-a ajutat foarte mult pe partea asta psihologică, pentru că după ce pierdeam sau când eram într-o perioadă din asta de stres, s-a acumulat stresul, poate și de zi cu zi, diferite chestii pe care, nu știu, la muncă sau la o firmă sau, bun, după care intră și trading-ul și din nou e un stres și acolo, că trebuie să te gândești, că trebuie să ai grijă la tot ceea ce faci.
Nu e un stres după ce ai o strategie și când vezi că totul merge bine, atunci nu te mai stresezi, pentru că știi cum tranzacționăm noi, statistici și probabilități, e super simplu, dar până să ajungi la super simplu, ai de muncă. Și acolo, dacă vine și persoana de lângă tine și începe să pună presiuni pe tine și să te înghimpi așa, să-ți spună că băi, nu e bine, că ai pierdut bani, că ai investit prea mult, că nu mai fă asta pentru că nu e de tine sau ceva, atunci apare mult mai multă presiune și tu ești predispus de atunci să greșești sau să stai... Nu să te panichezi, să recuperezi. Corect. Sau de multe ori poți să te lași de domeniu, adică Da, vezi că nu ai susținere, te-ai lăsat de domeniu, un domeniu care poate pe tine în viitor să te facă milionar. Dar tu nu-l înțelegi și tu nu știi, mai ales că nu ai susținere din partea cui trebuie, persoane care tot timpul ești lângă ea și atunci ai nevoie de susținere, atunci ai nevoie de cât mai mult ajutor. În schimb, la mine nu e așa. La mine totul e bine. Am susținere 100%. Mă ajută de multe ori când deschid graficul, e lângă mine. Deci deodată apare lângă mine, nu contează unde. Eu când am deschis calculatorul, mă uit pe grafic, apare lângă mine. Stă acolo atent, se uită, mă ajută, vorbește, mă întreabă. Mă susține foarte mult și financiar și cu tot ce am eu nevoie. Adică indiferent de perioade, cât sunt mai proaste, cât sunt mai bune, că fac bani, că nu fac bani, e acolo pentru mine. E un avantaj foarte mare ca persoana de lângă tine să te susțină în ceea ce faci. Și un sfat pe care vi-l dau, ca să îi faceți pe cei din jurul vostru să vă ajute și să înceapă cumva să vă susțină, este să le arătați că din domeniul ăsta se fac bani. Da? Cum Alexandru știe, el are payout-uri, da? I-a arătat iubitei că se pot face bani din domeniul ăsta și așa mai departe. Da? Și asta vă recomand și vouă. Oricât de mici ar fi retragerile, că tranzacționați pe un cont live al vostru, că tranzacționați pe un cont instant funding, nu reinvestiți absolut toți banii ăia din nou în alte conturi, iar pe real și mai departe tot. Încercați să retrageți din banii respectivi ca să poți să-i arăți persoanei de lângă tine că bă, chiar sunt bani și chiar poți face chestii cu ei. Nu știu, mergeți în oraș și cumpără ceva. Asta nu dai greș niciodată, ok? Cumpără ceva de banii ăia, ok? Din nou, ceva super simplu. Mergeți în oraș și plătește niște facturi, da? Că în momentul când le arăți că banii ăia nu sunt doar niște numere și tu nu ești un nebun care toată ziua stă acolo și o dă în păcănele sau mai știu eu ce, când îi arăți că e pe bune chestia asta, atunci o să vedeți că încet, încet mentalitatea lor se va schimba. Eu vă spun asta din nou din experiența mea, așa am trecut și eu peste acest hop, de la nu merge, las-o, fă altceva și mai departe, la parcă merge. Știi? Și de la parcă merge la milionar. Da? Deci, dacă te iei de foarte multe ori să știi după o soție, eu dacă mă luam după soție, cred că prima dată nu mai ajungeam aici. Eram în continuare acum la un job normal. Pentru că te împing în direcția aia și din nou, nu e absolut deloc vina lor, așa părem din exterior. În momentul când bați și pierzi, bați și pierzi, bați și pierzi iar, bați și pierzi iar, automat că zice, bă, da, gata, atâta. Și pune presiune pe tine și tot așa. Dar dacă tu între timp îi mai arăți că uite, mai scot bani, mai facem asta, o să fie și din ce în ce mai indulgenți cu tine. Și încet, încet o să înceapă și susținerea, da? Deci, să știți că asta este, din nou, încă o parte a tradingului. Și ajungem din nou la tradingul nu este, cred că nici 10% despre grafice. Tradingul este efectiv despre tot ce ne înconjoară. E ca un job normal, ca un business normal, unde lucrezi cu oamenii de lângă tine. Într-adevăr, suntem doar noi cu graficele acolo, dar până ajunge la nivelul în care să nu te mai deranjeze nimeni și pe bune să fii doar tu cu graficele, e drum lung. Și astea sunt hopurile peste care trebuie să trecem. Chiar cum discutam mai devreme de trading, poți să ai o strategie cât mai bună, cât mai profitabilă. N-are importanță. Odată ce nu știi să gestionezi riscul, nu contează cât e de bună strategia. Pierzi. Partea psihologică, partea emoțională, atunci când în primul rând trebuie să lăsăm un pic lăcomia deoparte, pentru că de multe ori lăcomia ne duce în gaură. Da, mai ales când începi să fii un pic bun și să faci bani. Clar. Zmeu. Ai 2-3 tranzacții câștigătoare, ai 4-5 la rând. Hai că creștem riscul, fac mai mult, câștig mai mult, mă îmbogățesc, Doamne, ajung să fiu bogat.
Dar nu funcționează așa. Tot timpul îmbogățești, dar tot timpul trebuie să ne îmbogățim din câștiguri mici și multe. Așa funcționează. Nu din câștiguri, dintr-un singur câștig mare. L-ai luat odată, vezi, Doamne, cât am câștigat și după aia ce faci? Ușor Pierzi? vin, ușor se duc. Dacă ai Corect. făcut 10% într-o tranzacție, înseamnă că riscul a fost pe măsură. Sau, acum poate să ziceți, păi da, George, am făcut 10%, dar am riscat doar 1%. Înseamnă că ai o strategie cu un risc reward de 1 la 10 și asemenea strategie, un strike negativ la genul ăsta de strategie, adică win rate-ul probabil e dezastruos, undeva la 20%. Într-adevăr, dacă e 20% win rate cu o strategie cu risc reward de 1 la 10, Tot e bine. teoretic e profitabil, e extraordinar. Dar nu există să faci bani cu așa ceva. Și vă zic de ce. Pentru că la asemenea win rate, care să nu știe, strike-ul negativ, păi încasezi la ordinea, nu știu, poate la câteva zile un strike negativ de 20 de tranzacții pierzătoare una după alta. Mental, să treci peste așa ceva fără E să schimbi foarte strategia. Păi îți vine să schimbi strategia când ai un win rate destul de bun și ai 3, 4, 5 tranzacții pierzătoare una pe alta în mintea ta, bă, trebuie să schimbi strategia. Păi dacă ai 7, 8, 10, îți spun sincer că șansele ca tu să schimbi strategia sunt 99,99%. Corect, pentru că atunci nu mai poți gestiona nimic, Nu. emoții, când te gândești, păi am avut o zi pierzătoare, 2, 3, 4, 5, 6, 7, păi dar nu e de ajuns. N-are cum să mai meargă, n-are cum să mai meargă asta. Da, dar oricum e de ajuns să ajungi la, dacă ai un cont finanțat, cum e de la Exact. Founding Dynasty sau la altă companie, e de ajuns 10 zile sau 8 zile. După aia te-ai lămurit, că te lămurești singur, nu e nevoie. Că în alea 8 zile, deci 8 tranzacții pierzătoare la o asemenea strategie pot veni oricând. Oricând, Poate să vină adică e- și 10 și 20 de tranzacții. Exact, Nu exact. știi niciodată câte ori să vină până când vine tranzacția aia câștigătoare. Sau poți să ai 2-3 tranzacții câștigătoare consecutive, dar după aia să ai doar pierderi timp de 3 luni de zile. Pentru că are un win rate Foarte, foarte mic. Foarte Uite, mic. eu uite, că am vorbit de win rate și de strike-uri de genul ăsta, cel mai mare strike negativ pe care eu l-am avut, vorbim acum de ani și ani și ani de zile, când mă axam foarte mult pe risk-reward, da? Pentru că e partea sexy a tradingului. Creierului nostru îi place senzația de nu contează dacă greșesc, când câștig, recuperez pierderea și fac și bani. Pentru creierul nostru e foarte ușor de asimilat și te păcălește chestia asta. Și bineînțeles că și eu am trecut pe acolo și prima dată numai strategii cu risk reward uriaș și căutam. Am avut odată o strategie cu un risk reward destul de mare, unde am avut 34 de pierderi consecutive. 30. Imaginați ce înseamnă asta. E ireal. N-am schimbat strategia, da? Dar nici n-am mai revenit, n-am mai stat. Deci am testat strategia, am trecut prin strike negativ, am început să recuperez ulterior, dar nu, n-am mai tranzacționat cu ea, deci nu am așteptat să intru iar pe profit, pentru că tentația să schimb strategia când vezi, dar eram supărat în fiecare zi, efectiv. Deci că ploua numai deasupra mea, așa mă simțeam. Deci, mai bine, un win rate mai mare, oameni buni, să știți că înseamnă stabilitate mentală. Da? Adică când tu ai o strategie care are un win rate mic, da, un risk reward mare, teoretic e profitabilă, tu vei fi trist o mare perioadă de timp. Vei fi trist, vei fi frustrat. Gândește puțin, ai văzut cum e când pierzi. Cui Dumnezeu îi place să piardă? Că nici mie nu-mi place să pierd. Ok, că n-am o problemă și înțeleg, dar tot nu-mi place să pierd. Adică cui îi place să piardă bani, știi? Mai ales dacă ești la început și nu ai bani din cât ai făcut anul trecut și toate cele, știi? E foarte greu, gândește puțin. Ai încasat o zi pierzătoare, ești nervos toată ziua. Vii mâine, e și mâine pierdere. Ești nervos și cu soțul, și cu soția, și cu părinții, și cu prietenii. N-ai chef să te duci nicăieri, ești numai morocănos. Pe când eu, că am un win rate de 98%, sau voi, că la fel și voi vă duceți toți spre win rate, majoritatea oamenilor din program se duc către win rate, pentru că mai devreme sau mai târziu au înțeles cât de important e că nu e vorba doar de e mai profitabil cu risk reward mare sau e mai profitabil cu win rate mare. Nu e vorba de chestia asta, e vorba, bă, cât de fericit vrei să fii. Gândește, eu câștig în fiecare zi sunt fericit. Ok, vine o pierdere în care e o pierdere mai agresivă, la un win rate așa mare, risk reward destul de mic, negativ. Când iei o pierdere,
O simți, știi? Dar eu sunt supărat doar în ziua aia. Dar În rest, în fiecare zi sunt fericit. cum ai avut 34, păi 34 de zile de supărare, 34 de zile de Erau stres. luam mai multe tranzacții într-o zi, n-a durat 34 de zile, executam mai multe tranzacții într-o zi, da. Poate o săptămână consecutivă. Exact. Adică într-o săptămână tu doar trist erai, pentru că doar pierdeai. Așa sunteți voi, gândiți-vă la chestia asta, gândiți-vă la strategia pe care o folosiți acum și gândiți-vă cât de supărat ești. Păi și merită, că ai tu un risc reward mare. Păi, suntem aici să facem bani, să ne folosim de toate trucurile astea posibile încât să ne aducem în situația în care să ne controlăm emoțiile. Dacă tu pierzi, ești supărat și ești mult mai predispus să schimbi strategia de trading, să mărești riscul, după aia să bubui contul pentru că n-ai avut un money management bun și toate cele. Pe când, dacă câștigi foarte des, chiar dacă n-ai face teoretic atâția AR cât faci cu un risk reward mai mare, poți să riști mai mult. Pentru că automat drawdown-ul la tine cu un win rate foarte mare, max drawdown-ul e mai mic, ai mai puține pierderi consecutive și chiar dacă riscul tău, chiar dacă AR-ul la final de lună e mai puțin decât dacă ai avea o strategie cu un risk reward mai mare, tu poți să riști mai mult procentual. Pentru că drawdown-ul e mai mic. Vă explic asta și în program. Drawdown-ul e mai mic și doar despre drawdown e vorba. Nu e vorba neapărat despre cât riști într-o tranzacție. Mulți oameni mă întreabă cât e ok să risc, dar cât e max drawdown. De acolo decidem cât suntem ok. Corect. Să... Aici statistica decide cât poți să riști. Aici Nu statistica. Aici, tocmai de asta modul ăsta de a tranzacționa pe statistici și probabilități e mult mai bun pentru că ai foarte multe lucruri care practic îți date, strategia îți spune când să tranzacționezi, la ce oră să tranzacționezi, cât să riști, cum să intri, când să intri. Toate astea ți le spune strategia. Nu trebuie să stai tu în fiecare zi pe grafic, bă, uite, stai, bă, are setup bun, să intru, să nu intru, nu, mai aștept, că după aia tu l-ai pierdut pe ăla, mamă, dar ce bun a fost, mai stai cât mai stai, te mai uiți, mai găsești unul bun, acolo intri, ăla pierde. Aici nu e așa, nu discutăm despre asta. Aici ai ore fixe, intri când trebuie să intri, strategia decide totul. Deci tu să greșești, asta greșești doar că vrei tu să greșești. Că nu ai cum altfel, adică te gândești că lasă că... Greșești din lăcomie, adică... Corect, dai un pic deoparte statistica, spui că nu, că lasă că merită să risc un pic mai mult, câștig mai mulți bani și după aia vedem. Măcar câteva zile să o țin așa. Astea sunt greșeli pe care noi le putem numi greșeli intenționate, pentru că intențional le facem. Noi vrem să facem asta. Dar nu, strategia îți spune exact de la cap la coadă cum să faci, ce trebuie să faci, la ce oră să faci și când să faci. Adică lucrurile astea simplifică foarte mult totul. Simplifică enorm de mult totul. Te scapă de toată povara aia de a lua decizii. Eu mi-aduc aminte de mine când tranzacționam, că 5 ani de zile așa am tranzacționat și toată ziua eram cu telefonul în mână, toată ziua eram, uite așa. Mergeam în oraș sau făceam ceva sau la muncă și îl puneam așa pe masă și toată ziua nervos, toată ziua recalcitrant, toată ziua cu ochii pe telefon, lucru care nu mai există. Bine, la mine deloc, dar și la ei, da, încet ajung și în punctul respectiv, pentru că nu mai trebuie să stai toată ziua. Când intru, mai tragi o linie de trend, mai tragi un suport, o rezistență, te mai uiți un pic, mai mărești, mai micești, mai dai în spate, mai schimbi time frame-ul. În cazul ăsta eliminăm și cea mai mare parte din stres. Cu statistici și probabilități. Aici eliminăm foarte mult din stres, eliminăm emoțiile alea, eliminăm deciziile pe care trebuie noi să le luăm, dar ia strategia în locul nostru, unde nu îți mai pui, stai să te gândești, să iei decizii proaste. Pentru că de multe ori când iei decizii, ba iei când ești supărat, ba iei când ești prea fericit, ba iei când ai așa o stare de monotonie, nu știi că e bine, că nu e bine, că nu știu. Atunci luăm cele mai proaste decizii, că spunem că sunt fericit și iau decizii bune. Nici atunci nu ai decizii bune. Exact. Pentru că atunci când ești fericit, ești predispus să te crezi corect, să vezi numai tranzacții bune și toate cele. Și zici că atunci, bun, hai că intru, că e bine, că fac, și atunci poți să pierzi, pentru că tu ești fericit, iei decizia că te risc mai mult, câștig mai mult. Sunt foarte multe, dar statistică și probabilități pentru toată lumea și ce trebuie. Deci Elimin efectiv cel mai mare dușman, emoțiile. Adică elimin tot ce înseamnă emoții, pentru că emoțiile vin doar atunci când tu decizi. Să intru, să nu intru, te mai uiți în spate, nu există așa ceva. Cu statistici și probabilități știi exact. E așa.
Gândiți-vă puțin, e pasul 1, pasul 2, pasul 3, nu știu, hai să zicem 4 pasuri, ai 4 condiții, da? Poți să pui 1.000.000 de condiții, poți să pui 2, poți să pui 5, am dat un exemplu. Pasul 1, 2, 3, 4, ai deschis una dintre condiții, nu știu, uite, e ceasul 15:29. Hai să zicem că una dintre condiții este să tranzacționăm la ora 15:30, atunci aplasăm ordinul. Am deschis laptopul la 15:30 și vedem. Pasul 1, pasul 2, pasul 3, pasul 4. Sunt îndeplinite? Da. Am plasat ordinul, știm exact unde e intrarea, unde e stop loss, unde e take profit, l-am închis și aia e tot. A durat un minut. Foarte Chiar simplu. durează. Și nu ai stat să iei decizii. Adică eu tranzacționam uneori în 2 minute, în 3 minute. Exact, Știi? depinde câte ordine ai, când calculezi poziția. Deci atâta faci. Atât timp pierdeam eu cu tranzacționând și am luat payout-uri, am fost plătit din chestia asta, din alea 2-3 minute pe zi pe care le... Da. Acum, nu te gândi că în 2-3 minute o să vezi să faci trading, da? Asta e totul altă discuție. Ăsta e rezultatul final, ok? Ăsta e rezultatul final. În program trebuie să muncești. Da, ai undeva la 5-6 luni, trebuie să fii 100% atent, trebuie să te dedici 100%, trebuie să dai tot ce ai mai bun ca să înveți domeniul, să-l înțelegi și după aia te bucuri de alea 2, 3, 5 minute pe zi. Exact. Asta e finalul, că e cea mai bună răsplată. Când vezi că ai și timp liber, tranzacționezi, într-un timp foarte scurt, 2 minute ai tranzacționat, după aia ai toată ziua doar a ta, faci ce vrei. Păi atunci ce răsplată vrei mai mult decât timp liber? Exact. Și bani. Dar nu vine în 2 minute, ok? Deci, niciodată. Dacă intrați și vă alăturați programului și mai departe, intrați alături de noi, nu se întâmplă în 2 minute, ok? E un program unde noi suntem foarte meticuloși, unde ai teme de făcut, ești corectat la teme, nu treci mai departe că e cuiva lene sau să nu există așa ceva, temele sunt verificate, nu treci la modulul următor până nu ți-ai făcut tema. Poți să zici tu că ai plătit și că vrei să vezi mai departe, nu există așa ceva, pentru că știu că asta ar fi o cale pentru cei care intră în program să se uită la videouri ca la un film pe Netflix, termină de văzut videourile și la final n-au învățat nimic. Sau la final sunt ăia care se cred profesioniști, gata, am înțeles, tot fac. Nu e chiar așa. Ai înțeles tot ce ai făcut, praf. Ai făcut totul praf. Nu există așa ceva. Deci programul, să știți că dacă vreți să învățați alături de mine și de ceilalți mentori din program. Un program foarte strict, trebuie să fii foarte atent, trebuie să asculți mentorul, niciodată nu trebuie să te bagi peste mentor că tu nu faci temi, că tu ești trader de ani de zile, că eu nu fac temi. Da. Avem oameni de genul, să știți. Eu am George, eu am 8 ani experiență, da? Dacă zici că nu există, să știi că în program am persoane care au avut 15 ani experiență, care au avut trading floor-uri în străinătate și mai departe și tot au venit aici, da? Pentru că să intri în program nu intră doar oamenii care nu știu să facă trading sau sunt varză la trading. În program intră și oameni care fac bani și vor să se dezvolte și mai mult, să învețe ceva nou. Toată lumea, ok, statistici și probabilități, băi, trebuie să fiu acolo, știi? Adică vreau să învăț și asta. Da? Deci să nu catalogați niciodată că dacă tu cumperi un curs, că e de trading, că e de nu știu ce, de nu știu cum, nu înseamnă că e unul mai bun ca tine sau cum să cumpăr eu, cum să învăț eu de la ăla. Nu e vorba despre asta. E vorba de a te dezvolta, a acumula din ce în ce mai multe informații. Da, dar cum zicea Alexandru, nu contează câți ani de experiență ai, cine ești și mai departe. Fie că ai 0 experiență, fie că ai 10 ani experiență, tot același proces e. Nu sar peste teme, nu vii tu că știi. Când intri în program, tot începe de la 0 pentru toată lumea. Deci nu există diferențe, că ai 10 ani, că ai 20 de ani, că ești profitabil sau nu. Da. Toată lumea începe la fel, nu mă interesează dacă ești profitabil, faci bani, felicitări. Scopul meu prin programul ăsta este să te ajut să faci bani și cu felul meu de a tranzacționa, da? Dar pentru a face lucrul ăsta trebuie să mă lași să te ajut. Da? Și să asculți, să înțelegi și tot așa. Bun. Alexandru, îți mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat și că mi-ai dat feedback-ul tău chiar aici live. Mă bucur că te-am întâlnit și că ai putut să ne vizitezi. Ar fi super să poți trece săptămâna viitoare pe la noi, să poți să-l întâlnești și pe Marius, cu siguranță s-ar bucura.
Mulțumesc și eu, George. Îmi pare bine. Îmi pare bine să cunosc echipa. Aș vrea să cunosc toată echipa, în special pe Marius, pentru că el m-a ajutat cel mai mult. A fost tot timpul lângă mine. Nu m-a lăsat niciodată. Asta înseamnă să ai un mentor care stă cu tine, nu știu dacă în fiecare zi, depinde acum de câte ședințe Dar nu ai sunt, nevoie strategii de și așa mai el departe. Acum poate vă întrebați, păi George, păi cum, nu ești tu mentor? Dacă ar fi să mentorez eu pe toată lumea, unde în program avem 500 de oameni, credeți că aș avea timp? Adică nu e vorba că nu vreau, nu pot să am timpul ăsta. Înțelegeți? Și pentru a face programul un succes adevărat, de asta am oferit mentori care să aibă mai puțini cursanți, ca să poată să intre, pentru că noi intrăm pe Zoom, Alexandru poate să confirme chestia asta, feedback-ul se dă personalizat, se lucrează la strategia fiecăruia în detaliu, în special prima strategie, aia e cea mai importantă pentru că acolo înțelegi efectiv și vezi că se poate, da? Eu, dacă aș fi asta, n-aș putea să stau individual, nu contează că vreau sau nu vreau, pur și simplu timpul, n-ai avea cum să stai individual cu 500 de oameni sau să zici, să ne vedem 5 minute să zic da, nu. Nu despre asta e vorba. Nu așa funcționează. Nu așa Aici funcționează. un mentor e mentor în adevăratul sens a cuvântului. Stă cu tine, te ascultă, îți dă sfaturi, îți spune ce greșești, ce faci corect. Și abia atunci tu iei informații. Că dacă, cum spunea George, intră, îți răspunde doar da sau nu 5 minute pentru că nu are timp, pentru că sunt foarte mulți. Uite așa, nu facem nimic, nu învățăm, nu apucăm nici măcar să ne răspundă la toate întrebările pe care le avem. Adică când intri cu mentorul tău, îți poate răspunde la toate întrebările pentru că este timp, are timp pentru tine, îți oferă timpul ăla. De asta e mentorul tău, de asta tot timpul stă cu tine, îți oferă suport oricând ai nevoie, poți oricând să-l întrebi, orice întrebare ai, orice problemă ai, tu îi scrii sau faci un apel cu el și e acolo pentru tine. Exact. Dar Exact. Așa trebuie să-mi scrie mie cineva și să-i răspund după 2 zile. Omul ăla a trecut deja de problemă sau deja și-a pierdut toți banii că a crezut că e bine și a dat înainte așa. Da. De asta programul, să știți, are un asemenea succes, pentru că programul e făcut din trăirile mele, din experiența mea, tot ce am întâmpinat eu până acum și să ai un mentor contează foarte mult. e aur. Deci, cursuri online, păi dacă dai un video, dacă vă dau videourile mele să vă uitați la ele, la videourile din curs, dacă ți le dau ție, rata de succes a oamenilor care văd videourile respective o să fie foarte mică. Pentru că mulți dintre voi nici măcar nu o să le vedeți până la capăt. De asta, când ai un mentor, totul se schimbă. Pentru că acolo e feedback personalizat, lucrezi unul la unul, strategie, teme și mai departe. Înțelegi cu adevărat totul pas cu pas. Da? De asta majoritatea cursurilor online nu folosesc nimănui la nimic, pentru că nici nu are importanță dacă sunt bune sau nu sunt bune, nu ne uităm la ele. Cam atât de simplu. Sau te uiți la ele ca la Netflix. Am avut multe cursuri de genul cu tot felul de mentori din ăștia fantomă care, vezi, Doamne, veneau, cât suport 24/7, câte ajung, sunt acolo. Dădeau o serie de videoclipuri, te uitai la ele. Când ajungeai undeva unde nu înțelegeai, îi dădeai mesaj. Stai și aștept câteva zile până se gândește el să-ți răspunde și atunci când îți răspunde, zice că să ne întâlnim, să facem o ședință, nu știu ce. Am întâlnit unul care mi-a cerut 300 de euro pe ședință, 300 de euro pe oră, ca să vorbesc. Da, după ce ai plătit. După ce am plătit deja cursul mentoratului, mentorat, că nu se poate numi mentorat, dar cursul ăla. De asta în program nu ai un număr limitat de ședințe, pentru că unul învață mai repede, altul învață puțin mai greu, nu am eu de unde să determin chestia asta. Da? Și nu vreau să pun oamenii în situația să zic aveți 5 ședințe cu mentorul și poate omul ăla are nevoie de 7 ședințe. Și efectiv el n-a reușit în programul de mentorat pentru că mai avea nevoie poate de încă 2 ședințe în plus să-i se mai spună ceva. Și să cer bani după aia, nu mai plătește un... Da, nu există așa ceva. Poate să confirme și Alexandru că în program ai câte ședințe ai tu nevoie. Dacă ai nevoie de 5, ai 5. Dacă ai nevoie de 10, ai 10 și mai departe. Da?
Din nou, încă un lucru care a adăugat plus valoare programului și de asta atât de mulți oameni au succes în program. Da? Există 100% rată de succes, nu există nicăieri așa ceva. Da? Pentru că mulți oameni nu mai vor, li se pare greu, joburi, business-uri și așa mai departe. Da? Nu există 100% rată de succes, dar rata de succes comparativ orice alt program pe care îl știu este enormă, enormă. Pentru că e oferit un ecosistem întreg, nu doar un curs online. Bun, mulțumesc încă o dată, Alexandru. Mulțumesc și eu, George. Vă mulțumesc și M-a părut bine. vouă că ne-ați urmărit și vă așteptăm alături de noi.